Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit la Energia Zilnică. Eu sunt Meme și, ca de obicei, vă reamintesc cât de minunați sunteți. Astăzi fac citirea pentru energia momentului prezent, să vedem cu ce ne mai poate ajuta. Și când spun vă reamintesc, nu o spun întâmplător. O spun din considerentul următor. Noi, ca oameni, de fapt, nu învățăm nimic, ci ne reamintim absolut tot ceea ce deja știm, informație care este codată în ADN-ul nostru, la nivel celular și la nivel biologic, eteric sau în materie, cum vreți să o luați. Sunteți minunați. Ne reamintim încetișor. Să vedem ce noutăți avem. Vă mulțumesc tuturor pentru că sunteți aici, pentru că am de putere de muncă și am un sens. Vă știu aici și îmi fac timp. Să vedem. A intrat Marte în Leu. Atenție! Pasiunea dă năvală, dar și iuțeala, impulsivitatea. Ce avem aici? Binecuvântări, numărul 22, care este un număr maestru al construcției. Construcției este ca și când am avea de 2 ori în alta preoteasă. Cunoașterea este în noi. Noi doar o accesăm prin a ne reaminti. Doar că îi spunem învățare. Și aceste binecuvântări vin din stele. Iată, avem binecuvântări presărate pe drumul nostru și pe calea noastră. Trebuie doar să deschidem ochii să le vedem. Și ia uitați ce formă frumoasă de spirală are această zână aici. Totodată numărul 22 însumat face 4. Împăratul. Dețin controlul emoțional asupra planului fizic. Sunt stăpân pe viața mea și pe deciziile mele. Să construiesc ceva mai bun. Binecuvântări. Ce frumos! Să aveți curaj să mergeți mai departe, să nu vă opriți în loc pentru nimeni și nimic. Aceasta este o carte care indică cumva sub o formă sau alta către competiție. Din punctul meu de vedere, competiția nu poate avea loc între 2 persoane diferite, cu atribute unice, ci doar cu sinele, cu varianta noastră din fiecare moment prezent, dacă ne dorim să ne îmbunătățim viața. Iar aici avem împăratul, care caută să înțeleagă ceva. Este un foarte bun teoretician, analist, deci analizați ceva ce are legătură cu siguranța voastră, dar este și un zvâc, un impuls, că tot l-am invocat pe Marte în Leu, un impuls de neoprit, de nestăvilit, o dorință care arde și care vă împinge să faceți pe unii pași necugetați, iar pe alții tot stele avem aici, tot pentru realizarea unei dorințe, iar pe alții pașii potriviți. 47, cifra misticului și cifra celui care muncește foarte mult. 4 este o energie foarte fixă, foarte încăpățânată, foarte strictă, în timp ce 7 este energia analiticului, a celui care este deopotrivă analist, dar și intuitiv, care vine din alegeri anterioare. Posibil unii dintre voi să fi avut parte de niște situații, acum să trăiți în efectul sau sub efectul acestora, unora să nu vă convină, altora să vă dea aripi. Mai departe, un tigru, poate aveți, de fapt nu este tigru, este leopard, poate un leu, Marte în Leu, evident. Și aici avem happy, happy, fericire, fericire, 26. Am absolvit 2 transformări. Poate v-ați regenerat de 2 ori sau poate aveți de trecut 2 etape.
Din nou am tema numărului 4, la nivel de plex solar, la nivel de chakra inimii și la nivel de chakra coroană. Prin comunicare, avem aici un element de aer care comunică. Găsiți cheia care stă în piciorul vostru drept, deci pe emisfera dreaptă. Este important să fiți logici și lucizi în gândurile pe care le aveți. 26, pentru că în funcție de intuiția voastră, care vă dă răspunsuri, dar prin contemplare puteți să faceți alegerea potrivită pentru viața voastră, care vă duce către fericire, fericire. Ce mai avem aici? Energia oricum împinge către acțiune. Binecuvântarea oricum este aici. Chiar dacă unii vă simțiți în acest moment trist, pe termen lung, veți descoperi că, de fapt, a fost o binecuvântare provocarea pe care ați avut-o acum. Înțelegere. O înțelegere mai înaltă a lucrurilor. Poate unii dintre voi, în urma unor acțiuni care sunt pe punctul de a ajunge în fix punctul culminant, veți avea parte de un desnodământ fericit. Sau căpătați o înțelegere. Am auzit cuvântul resemnare. Unii resemnare, dar resemnarea aceasta vă duce către 8. A stăpâni planul fizic, a integra casa 8-a, siguranța mea, sexualitate, intimitatea, către a avea o relație de intimitate, dar de intimitate nu mă gândesc când spun acest lucru la doi oameni care sunt dezbrăcați unul lângă celălalt, ci care și împărtășesc totul cu totul celuilalt. Abundență și un peștișor. Vin niște bani către voi sau depășiți o situație, aveți parte de noroc. Sau poate aici este o temă a serviciului. Dacă doriți să îl schimbați, iată cale liberă înainte. Dacă sunteți la pensie, din nou, vin către voi niște bani, o veste bună. De undeva, cumva, primiți ceva în plus. Lunile anului, îmi plac tare mult cărțile astea. Decembrie. Și avem din nou Capricornul și din nou Săgetătorul. Da, vom avea pe 3 iunie un eveniment de lună plină în Săgetător, care ne va oferi tuturor o imagine de ansamblu. Jupiter fiind guvernatorul Săgetătorului și Luna este cea care guvernează Racul. Deci o imagine de ansamblu asupra vieții mele de familie, asupra trecutului meu, asupra casei mele, meleagurilor natale, a emoțiilor mele profunde, pentru a le transforma, pentru a mă transforma și pentru a înțelege de fapt marea schemă a lucrurilor. Și Pluto va intra din nou în Capricorn pe 11 iunie, iată avem aici 11, unde ne va spune: ești sigur că stăpânești tot ceea ce ai de stăpânit? Ești convins că ai totul sub control? Pentru că vrei să te eliberezi, vrei independență la nivel financiar, la nivel de relație, vrei să fii cu cine îți dorești, vrei să faci ceea ce vrei tu, dar ai totul sub control, te-ai asigurat că planul va fi unul care stă în picioare? Să vedem cum se aplică în relații. Uite, îl pun, cum să-l așez, ca să le vedeți. Pentru că de aceea arăt cărțile și nu pe mine. Eu sunt mai puțin interesantă, nu este vorba despre mine aici, ci despre cum facem să ajungem la armonie în viața aceasta, să ne trezim din visare și din credințe vechi. La nivel de relație, plan material, plan emoțional sau spiritual. Și am ales acest set de cărți destul de muncit și am simțit, dar mai am aici câteva teancuri bune. Să vedem. La nivel de relații,
Marte din Leu acum vă face să deveniți, cum să vă explic să sune amuzant, spartani și amazoane. Nu mi mai trebuie, nu stați de vorbă, nu negociați, nu vă întâlniți cu nimeni la mijloc. E facă-se voia mea sau mergi mai departe. Era undeva o zicală. Lead, follow or get out of the way. Ori conduci, ori urmezi, ori te dai din drum. În acest context, voi sunteți liderul. Și 7 de spade spune: nu mă mai autosabotez, nu urmez pe nimeni, mă urmez pe mine. Mă eliberez lumea și ajung să mă simt bine în pielea mea așa cum este cel mai bine să se întâmple. Sunt mulțumit de mine. La nivel de relație, așa, la nivel de raport interpersonal aici, regele de bâte este cineva foarte cuceritor, foarte șarmant, foarte cochet, care are foarte mare încredere în sine. Dar este aici și karmă, avem un nodul sud aici, la nivel de loialitate posibil, pentru că îl am și pe 7 de spade. Cineva care s-ar putea să fi călcat strâmb și care, de rușine teamă, a preferat să se detașeze de voi, mergând pe o altă cale, iată. Dar acest lucru, pentru foarte mulți dintre voi, este o binecuvântare și veți descoperi pe măsură ce evenimentele se vor desfășura în viața voastră, în așa zisul viitor pe care îl creați astăzi. Pe de altă parte, aici este cineva foarte șarmant, dar care își pune singur bețe în roate, care nu vă spune ce simte pentru voi. Însă, nu o poate face pentru că în acest moment nu este singur. Această persoană va vorbi și va grăi atunci când își va recăpăta cel puțin încrederea în sine, pentru că undeva este zbuciumată. Pentru alții dintre voi, persoana la care vă gândiți voi are o relație cu altcineva. Fie a pledat nevinovat în fața voastră, fie a ascuns acest lucru. Dar aceste lucruri vor ieși la suprafață. E convenit mai mult să fie burlac sau burlăciță în ochii voștri. Pentru alții dintre voi văd că puteți scoate la lumină niște lucruri care v-au dezavantajat relația și unii dintre voi veți hotărâ să mergeți singuri pe drumul vostru sau deja ați hotărât acest lucru pentru că timpul este absolut flexibil, iar pentru alții dintre voi văd că vă veți simți mai bine și că veți fi în postura în care puteți acum să luați o decizie către ce vă îndreptați. Unii dintre voi veți înțelege situația și posibil să iertați, iar alții dintre voi posibil să înțelegeți că voi puteți fi fericiți singuri și să vă doriți independența. Regele de bâte, ce face aici? 8 de bâte. Regele de bâte dorește să vorbească sau este la distanță de voi, este pe alte meleaguri și voi nu mai știți nimic de această persoană. Dar în egală măsură, aici există energia comunicării. O energie a comunicării care poate avea loc în curând, după cum spuneam, sub arhetipul Capricornului sau al Săgetătorului. Fie aceste două semne au o legătură predominantă cu voi, fie aceste arhetipuri vă împing acum către autocontrol și către evoluție, fie cele opuse lor, respectiv Luna și Gemenii. Este bine să vă documentați bine înainte și să vă ascultați intuiția, să vă validați singuri sentimentele și să vedeți exact ce simțiți și de ce simțiți. Pentru că avem de-a face cu energie mutabilă, dar și cu energie cardinală aici, foarte puternică. Adică s-ar putea să fiu impulsiv și din impuls să n-am timp să ascult, să văd sau să cuget pendelete. Să ajung la neclaritate, pești. Deci aici există rost de discuție. Puteți discuta cu cineva sau voi printr-o discuție cu cineva cunoscut puteți descoperi acum niște lucruri care v-au încurcat și v-au sabotat relația. Pentru alții dintre voi posibil să descoperiți sau să fi descoperit la persoana voastră iubită niște mesaje cu o altă persoană și atunci să aveți acest impuls de a încheia relația.
8 de cupe, acest impuls de a încheia relația. Pentru alții dintre voi, chiar și dacă ați descoperit acele lucruri, vă doriți ca această persoană să nu plece. Ce mai simt aici? Mai simt că unii dintre voi, deși ați descoperit, cu toate acestea aveți iubire, aveți o cupă în mână. Și celelalte 7 sunt pe masă, pe semne că nu vă uitați la 7 de cupe. Voi știți exact ce vă doriți și vă doriți iubirea. Alții dintre voi veți avea curaj să plecați la drum, să o căutați în altă parte, iar alții dintre voi veți dori un nou început, o altă șansă. Unii dintre voi chiar spuneți cumva stop, vă îndreptați către binecuvântarea voastră, către o altă linie de destin, către o casă stabilă, turnul, iată. Pentru unii dintre voi, aici evenimentele s-au desfășurat neașteptat. Să iau cartea asta din lumina reflectoarelor, să nu mă blocheze YouTube-ul. Posibil să fi avut parte de un final realmente neașteptat. Cineva așa și-a luat bagajele și a plecat fără ca voi doi să comunicați. Sau să fi invocat niște motive pe care voi le știți a nu fi cele corecte, despre care voi aveți idee că ar fi doar așa cuvinte spuse aiurea, ca o scuză sau că nu este adevăratul și realul motiv aici. Unii dintre voi s-ar putea să vă fi certat de la bani sau persoana aceasta să fi plecat de fapt alături de o altă persoană, alături de care să se fi simțit mai independent, cel puțin la nivel financiar. Sau mai liber. 5 de cupe. Pentru unii dintre voi această separare a adus durere. Aceasta este o carte care vine cu durere, dar sunt cele 5 răni ale copilăriei și mai mult decât atât sunt cele 5 stadii ale durerii, ale doliului. Deci, cumva, voi sunteți la început, da? Încă, deși poate v-ați separat de mult, și nu vă vine să credeți. Și pentru unii dintre voi este important să ajungeți la acceptare, să vă deslipiți puțin de durerea aceasta pentru că vă blochează și mentalul și emoționalul. Nu mai vedeți limpede. Sunteți într-o roată din care nu vă poate scoate nimeni decât voi înșivă. Da, șocul posibil să fi fost unul foarte mare și foarte dureros, dar nu va duce nimeni iubirea înapoi așa, pentru că nu așa funcționează schema asta a lucrurilor în care trăim. 5 de monede. Mă simt singur și abandonat. Și cu toate acestea să știți că nu sunteți singuri și abandonați. Nu sunteți doar voi cei care trec prin așa ceva și văd aici, în acest cadru, că v-ați pierdut încrederea în divinitate. Divinitatea nu-i tot una cu ceea ce știm noi că este. Pentru cei interesați sau cunoscători, va fi clar asta. Pentru ceilalți, fiecare înțelege fix cum dorește sau poate căutați. Nu divinul din noi ne părăsește. Încrederea noastră poate muta un munte din loc. Este important să ne o recăpătăm. Iată, justiția. Aici vorbim despre niște situații karmice care au sensul și scopul de a vă trezi pe voi la realitate. Este energia balanței, dar și energia berbecului. Relația mea în raport cu mine însămi și relația mea în raport cu ceilalți. De ce am eu impresia că viața este fericită doar dacă sunt într-un cuplu sau dacă tu pleci de lângă mine, eu mor și nu mai am nevoie de nimeni pe lumea aceasta? Dacă trăim, este o binecuvântare și avem de experimentat viața pentru a atinge fericirea. Când înțelegem schema înaltă a lucrurilor, întâlnim abundența și aici săgetătorul spune ok, înțeleg, devin înțelept, pot să fiu stăpânul vieții mele, Capricornul, și apoi prin Vărsător mă eliberez complet de rigurozitatea sistemului în care sunt prins și prin Pești transcend, adică manifest absolut tot ceea ce îmi doresc, pentru că deja am înțeles cine sunt. Sunt. Justiția. Unii dintre voi achitați niște datorii karmice. Fără foc nu iese fum. Cumva s-a
construit în doi. Acest vals și să vedem mai departe. Lucrurile se pot schimba. Vreau pentru 7 de spade o carte. Ce s-a spus aici și n-a fost adevărat? Motivele pentru care cineva a ieșit dintr-o relație au fost invocate, dar nu adevărate. Au fost închipuite. Încă cineva v-a spus ceva, unora dintre voi ca să nu fiți răniți, iar altora dintre voi nu vi s-a spus adevărul. Au plecat pur și simplu. Pentru alții dintre voi aveți ocazia acum să faceți curățenie în această confuzie totală și este nevoie de un pic de curaj. Este nevoie de un pic de curaj să acționați într-o direcție, dar fiecare participant al relației în energia sa cuvenită de drept, cea în care v-ați născut, dacă sunteți femei în energie feminină, dacă sunteți bărbați în energie masculină, pentru că de foarte multe ori bărbații intră în energie feminină și așteaptă, iar femeile intră în energie masculină și fac lucruri. Și atunci vă întâlniți două energii feminine sau două energii masculine și iese fie păruială, fie duel. O schimbare se petrece aici la nivel de stabilitate. O schimbare. Puteți discuta despre aceste schimbări. Cineva este cu ochii pe voi. Mi-a apărut o musculiță de nicăieri, deși am protecție la geamuri. Steaua, iată, o schimbare de direcție. Veți avea parte de o surpriză pe drum, de o schimbare de direcție. Justiția echilibrează aici balanța și puteți afla cauza reală pentru care nu sunteți în relația dorită. Pentru alții dintre voi, ieșirea din această relație, dacă sunteți singuri sau dacă ați hotărât să faceți acest pas, este ceea ce vi se putea vouă întâmpla mai bine. Vedeți, aceeași temă. Dacă sunteți persoane singure, în funcție de modalitatea în care vă raportați voi la planul fizic, de optimismul pe care îl aveți acolo și de vibrația pe care o aveți în fiecare zi, de cât de mult iubiți voi viața, puteți cunoaște pe cineva care este singur și echipat pentru relație în toate cele, fără karmă atașată, fără durere. Da, cineva cu bagaj emoțional, dar cine nu are? Lumea. Voi sunteți pe o linie, cei mai mulți dintre voi, de destin care trebuia să se întâmple. Așa trebuiau lucrurile să fie pentru evoluție, pentru ascensiune, pentru că așa se întâmplă ele însele. Hai să vedem aici care e binecuvântarea. Căsătoria. Binecuvântarea este pentru unii faptul că ați ieșit din relație, iar pentru alții faptul că acum puteți cunoaște pe cineva. Puteți cunoaște pe cineva. Dragon avem aici. Ai grijă la propriile tale idei, la iluziile tale, la proiecțiile pe care ți le-ai făcut singur. Pentru unii dintre voi. Trăiți cu niște idei în minte care vă sabotează și vă împiedică să trăiți armonios. Da, nu dăm drumul. Unii acceptă mai greu, alții mai ușor, fiecare în timpul propriu. O femeie cinstită. Posibil aici să aveți de-a face cu o femeie care are părul blond sau grizonat sau mai alb. Cineva cu ochii verzi. Poate, nu știu, aveți de-a face și vă ajută acest mesaj. Poate voi arătați așa. Și aici avem copacul. Chestiuni care au legătură cu familia voastră. Deci v-au zdruncinat cumva aceste evenimente, stabilitatea. Dar voi aici puteți fi de 2 ori mai fericiți. 8 înseamnă dublu de 4 pe care îl construiți acum. De aia și scrie fericit, fericit. Și ananasul.
Unii dintre voi puteți avea parte de reconciliere, dar alții trebuie să lăsați fructul acesta să se ducă pentru că nu vă este vouă acceptat de corp. Puteți să reluați niște discuții aici care să vă ducă din nou către ceea ce vă doriți voi. Pe planul material, mai să fie turnul. Unii dintre voi sunteți în chestiuni legale aici, prinși cu divorțul, semnarea actelor sau partaj. Sau, pentru alții dintre voi, o pierdere sau ceva de genul acesta acum vă solicită pentru semnarea unor acte, succesiune, treburi de genul acesta care au legătură cu familia. Aici aveți foarte multă influență dominatoare. Cineva vrea să domine, cineva vrea să facă legea, cineva vrea să fie după voia sa. Însă, dacă voi sunteți dezavantajați, stați fără grijă că lucrurile se lămuresc până la urmă. Pentru alții dintre voi aici, vreți să rupeți un parteneriat scris pentru a merge în altă direcție, dacă vorbim despre serviciu. Iar alții veți primi din senin o veste, o ofertă de serviciu stabilă, așa cum vă doreați voi să fie de mult. Poate nu neapărat cum v-ați imaginat-o complet, însă să vă fie atât de bine pe cât vă doriți voi să vă fie. Alții dintre voi primiți o sumă de bani, v-am spus, de nicăieri așa, vă șochează acest lucru pentru că nu vă așteptați și vă vin foarte bine. Vă vin mănușă. 7 de bâte. Nu opuneți rezistență și lăsați energia banilor să lucreze. Dacă trebuie să achitați o factură, spuneți mulțumesc că am exact cât trebuie să plătesc această factură. Iată, după o lungă perioadă de ceartă, mă hotărăsc să-mi schimb serviciul pentru că nu mai evoluam aici. Da, se poate și acest lucru. Pentru alții dintre voi, dacă sunteți implicați în chestiuni legale, nu vă certați. Încercați să ajungeți la o înțelegere, pentru că o situație de mijloc sau o discuție cu calm vă duce, de fapt, către rezultatul pe care vi-l doriți. Spânzuratul este un sacrificiu, da? Încercați să vedeți să nu fiți o victimă undeva. Aveți grijă să vă cereți drepturile. Ochii mari să nu fiți înșelați. Puterea. Puterea spune că veți reuși și că veți traversa cu brio această situație și că este chestiune de voință interioară. Omului se întâmplă în viață fix atât cât crede, fix atât cât poate, fix atât cât existența sa îi permite vibrațional să ducă. La nivel emoțional, astăzi este cu supărare în eter, nu? La nivel emoțional plângeți după cineva. Sunteți stresați și rămași, iată, cu cifra 7. În același loc, bateți un pas pe loc și aveți o stare interioară de ceartă, de furie, pentru că nu puteți face absolut nimic. 4 de spade, 7 de monede spune atât se poate în acest moment, dă-ți pace sau acceptă. Unii dintre voi la nivel de sănătate, iată, poate aveți ceva provocări cu copiii care au nevoie de odihnă, care sunt stresați, știu, dar și cei mici pot fi stresați, sau care au nevoie de vitamine. Încercați să le oferiți lichide. Pentru alții dintre voi văd febre, chestii de genul acesta. Cred că am și spus în citirea săptămânală că pot apărea niște chestiuni legate de doctor sau poate la zodii pe care le filmez și să mă înșel acum, însă dacă am rostit acum cu voce tare, iată că poate fi ceva de actualitate. 7 de bâte spune că oricum voi veți reuși să faceți față cu brio, chiar dacă veți avea foarte puțin timp de odihnă, să îngrijiți pe cineva, pentru că știți că această persoană se bazează pe voi și pentru că aveți sănătatea voi de așa natură, anduranța, corpul făcut să rezistați, să ajutați această persoană. Și în timp ce încercam să-mi iau acest set de cărți, mi-a zburat aceasta pe jos. 8 de bâte, comunicare. Comunicare, străinătate, o călătorie poate fi aici.
care se poate manifesta acum și vă bucură foarte tare. Aveți nevoie de o cheie sau de un ok. Să fiți voi ok. Știți ce înseamnă ok? De fapt, pe vremuri pe front se spunea zero killed, adică nu a murit nimeni și de acolo a rămas ok, este totul ok, adică toată lumea e în viață, toată lumea e bine. Sunteți bine, sunteți mai bine decât vă lasă mintea. Să vedeți, nu doare sufletul, doare ego-ul, mintea. Mintea doare, ea nu acceptă. Faetonul, progres, iată, o vindecare rapidă a cuiva aici, care este într-o oarecare stare mai joasă de sănătate, să spunem, are provocări cu sănătatea. Ce mai avem aici? Puterea, și voi și persoana la care vă gândiți voi, dacă aveți pe cineva care acum are provocări de sănătate, sunteți puternici. Deci este o chestiune care se rezolvă prin voința interioară, prin propria vindecare, prin credința proprie. Asul de cupe, vindecare. Pentru cei care vă gândiți la o anume persoană. Și voi sunteți în sufletul acestei persoane, dar în acest moment nu poate comunica. Să comunice cu voi ar fi peste convingerile pe care ei le au acum și au trasat o direcție fixă. Nu se abat de la drum. Interesant. Ia să vedem aici cu ce are legătură această energie fixă. A sărit luna, care spune schimbări în viața ta. Convingerea lor a fost că vor să schimbe ceva, au căutat o schimbare, dar au fost ghidați de subconștient, de răni, de traume anterioare. N-au gândit limpede, n-au judecat limpede. Iar unii dintre ei regretă, și cu asul de cupe acolo, regretă puternic alegerea făcută. Norii nu au judecat limpede. Nu au văzut pădurea de copaci, soarele de nori. Dar rulează niște programe impuse fix prin lună, fix noaptea când dormim, între 3 și 4, de aia se spune și dimensiunea 4/3, execută niște planuri, dar persoana aceasta prin asul de cupe aici în zona spirituală se poate trezi, poate căpăta înțelepciune și își poate prelua controlul asupra vieții. Câine la distanță. Un prieten îndepărtat se gândește la tine. Da, cineva se gândește la voi. Și a început totul în martie, reconectarea aceasta, când a intrat Pluto pe 23 în Vărsător. Iar acum Pluto pe 11 iunie, v-am spus, se întoarce înapoi în Capricorn. Pentru fiecare dintre voi va fi în altă casă. Și Pluto, planeta transformării, va spune: ești convins? Ai făcut alegerea corectă, potrivită pentru tine? Mărul. Tentația te va testa. Sau ai fost ispitit, sau ai crezut ceva și iată că s-a adeverit că nu este așa. Da, regretă. Cineva a mers cu valul și valul s-a spart în zid. Exact așa. Ancora. Poate fi o țară cu A sau poate fi aici ceva legat de o apă. Iată un scorpion, stabilitate. Casa 8-a, intimitate, stabilitate, ceva n-a funcționat acolo. La nivel de banii partenerului meu, poate au fost reproșuri, pensie alimentară, taxe și impozite. S-ar putea să nu fi fost un serviciu stabil și reproșurile să fi fost în această direcție. Intimitatea. Când eram în intimitate, în loc să ne iubim, în loc să fim bine unul cu celălalt, apăreau reproșurile. Viața sexuală, posibil să fi fost dată peste cap. Și atunci s-a respins intimitatea și de acolo s-a respins și planul fizic. Scorpionul este în opoziție cu Taurul.
pentru că persoana respectivă, pentru foarte mulți dintre voi, și-a pierdut stima de sine și atunci a fost profund afectată emoțional de atâta încărcătură negativă. Încărcătură negativă care a venit din partea ambelor parteneri, s-a creat acel egregor despre care vă spun ca și când am trăit cu o a treia persoană în cuplu și acela a bubuit, iar această persoană a fugit, nu de bine, ci din durere, cumva. Berbecul, un nou început. Dar, pe de altă parte, la un nivel foarte înalt, a fugit executând acest program despre care vorbesc, impus din înalt. Relația aici, o șansă. Da, există o șansă aici, dar pentru această șansă este nevoie de foarte multă răbdare pentru ca această persoană să se trezească și să intre în reciprocitate, să capete înțelegerea mai înaltă a lucrurilor. Pe partea de sănătate aveți nevoie de hidratare și de dulce, în sensul că, atenție, la ficat de atâta furie, posibil să aveți nevoie posibil să aveți provocări cu hormonii, cu insulina, să aveți nevoie de dulce sau să mâncați dulce sau să nu fiți atenți la ce mâncați. Karma, da? Se achită niște karme, dar iată aici 6 de bâte, un succes cu brio. După acest turn a venit ca o binecuvântare în viața amândorura. Lecții. Știu că-s greu de digerat, dar astea sunt. Lună nouă. Avem luna nouă pe 18. Pe 18 iunie, următoarea lună nouă, în Gemeni. Iar Gemenii cercetează metodic și își scriu pe hârtie intențiile. Retrogradează și Saturn pe 17, pe numărul stelei, în Pești. În Pești. Și Saturn este lordul karmei. Ia uitați-l. Și atunci spune vindecare. Trebuie scuturat puțin aici cadrul, contextul. Iubirea. Ea cumva există, nu e apusă. O coroană împărăteasa. Energia feminină deține cheia și către cunoaștere și către iubire și abundență. Ea dă tonul. La început a fost cuvântul. Știți cum este și în regnul animal. Femeia emite feromonii și apoi masculii se luptă pentru a vedea care dintre ei este alfa. Fix așa. Energia feminină va da tonul. Deci, doamnelor, aliniați-vă la calm, la recepție, un pic de răbdărică. Știu că e greu, dar aici talismanul acesta spune nu contează unde, iar eu adaug nu contează când, pentru că timpul este fluid și dacă îmi imaginez că se întâmplă peste 10 ani, se poate întâmpla peste 20, dar se întâmplă. Și dacă îmi imaginez că durează o zi, poate dura o oră. Niciodată nu este după cum vreau eu, ci este despre cum vibrezi interior și nu-s conștient de asta. Transformare, iată. Aici se topesc egourile. Aici se transformă oamenii și prin relații lumea în care trăim devine mai bună. Iubire, comunicare, foarte mare potențial de comunicare sau de vești care pot repara sau reda speranța pentru cei care v-ați pierdut-o, iată. Dar speranța nu trebuie să fie în împăcare, speranța trebuie să fie în credința mea, credința sufletului meu că viața este bună, armonioasă, pentru că așa exprim recunoștință și așa mi se întorc lucruri bune. La nivel de sănătate, un pic de grijă la mâncatul compulsiv. Aici, iată, sunt traume din copilărie sau poate sunt implicați copiii. Aici avem leul, Marte în leu. Marte în leu acum vedeți că ne pune pe fugă, spunem niște lucruri, trântim așa niște treburi pe care nu le cugetăm pe îndelete. Alegerile ne aparțin și avem așa inițialele C, M, L, B. Din nou, lună nouă. 2 oameni care își doresc, dar 2 oameni care au un ocol de făcut și niște treburi de învățat pe aici, de devenit vulnerabili.
Și aici avem buclă. Vă învârtiți în buclă, în karmă. Avem Bacău sau un oraș cu B, cu C, cu M, cu L sau țări. Acest L se grăbește. Blândețe. Este nevoie de blândețe. Cineva vedeți că vă spionează. Se uită la voi. Dar voi nu știți regele acesta de bâte. E cu ochii pe voi. Cu 7 de spade acolo. Nu spune ce simte. Chem, te chem, te chem. Blândețea te cheamă. Binele te cheamă. Nu tristețea. Omul acela vă simte tristețea. Așa lucrează energia, nu minte. Cineva care, iată, poate conduce o mașină, fie neagră, fie mare, nu-i musai neagră, dar SUV poate fi, dar dacă nu, ceva marcă nemțească, dar nu neapărat, mă rog, detalii. Bucurie. Bucurie poate fi aici. Cub. Aveți energie foarte mult dintre voi fixă. Chitire. Încăpățânare. Și Marte în Leu face același lucru. Eu doar pot să spun aici, ca un televizor, ca un radio, niște lucruri. Omul acceptă în viața sa cât este pregătit să accepte. Nu de acolo manifestăm iubirea. Copiii voștri, unii dintre voi, termină niște cursuri, cred că am mai spus, într-o citire și au nevoie de ghidare. Aici avem o pisicuță neagră, intuiția. Trebuie să o folosiți. Pentru alții dintre voi, urcați. Este vorba despre ascensiune și am aici înaltul preot. Înaltul preot care are numărul 5, schimbare. Schimbare. Înainte de a ajunge la decizie, de a ne întâlni și a hotărâ, trebuie să ne schimbăm. Amândoi. Un Capricorn. Ananasul. Na, ce mi-a zis mie ananasul aici? Reconciliere. Reconcilierea asta se va face atunci când este momentul potrivit pentru unii dintre voi. Talismanul acesta îmi spune, nu, niciodată nu trebuie să te dai bătut, dar de la credință, de la recunoștință, pentru că de acolo manifesti. Și vine sufletul meu așteptat, 2 chei la fel. Avem H-ul acesta care spune că suntem suflete oglindă și avem aici o treabă și mai vine ceva dacă nu înțelegem. 2 inițiale L, la fel. Și o furculiță. Dar ne-am împuns. Ne-am împus. Ce mai înseamnă furculița aceasta? O țară în care, să zicem, se vorbește franceza, pentru că așa asemăn sau dau eu valoarea acestei furculițe. Gastronomia franceză, franțuzească, cum se spune. Și o țară în care se vorbește franceză, Canada, prin Elveția, Olanda, pe unde se mai vorbește franceză, Belgia, în fine. Click. Cineva face click, dar nu recunoaște încă. Trebuie să își stăpânească înainte de toate emoțiile și să-și topească complet ego-ul. Ego-ul. Aici a fost foarte multă mândrie. Deci avem Leul, Scorpionul și Capricornul. Grea. Energie puternică și încărcătură multă. Era nevoie de apă aici, de emoție multă. Cam atât, dragii mei, pentru astăzi. Sper că v-a fost de ajutor. Să fiți bine, sănătoși, iubiți, armonioși și să găsiți întotdeauna cele mai bune răspunsuri pentru voi și pentru sufletul vostru. Vă îmbrățișez cu drag pe data viitoare. Pa, pa!